Salut lume, sper că sunteți ok. Revenim în forță după weekendul despre 6ix9ine, iar astăzi vorbim despre 6ix9ine. Stai, ce? Salutare lume și bine v-am găsit din nou pe acest canal minunat. Dacă încă nu sunteți abonați, nu ezitați să o faceți chiar acum și... da, Tekashi 6ix9ine, bine mersi acasă, în timp ce eu nu mă strâng de coaie să-mi iasă vocea asta de premiu ca să pot realiza acest weekend extraordinar. După cum ne-am obișnuit, de fapt după cum v-am obișnuit, băiatul săpun este unul dintre cei mai aleși când vine vorba de subiecte de discuție în weekend-uri și totodată este unul dintre subiectele de la începutul acestei serii pe YouTube. Bacovia vă mulțumește că încă îi suportați vocea și că încă sunteți abonați și că încă reprezentați o comunitate grozavă. Da, Tekashi pregătește ceva în 8 de mai pentru încă cine nu știe pe... Dacă zilele trecute am vorbit despre cum Tekashi pregătește ceva nou de 8 mai, pentru încă cine nu știe, pe data de 8 mai este și ziua lui de naștere, face 24 de ani. Top! Unde? Probabil își va petrece ziua de naștere alături de femeie sa și de fiică sa și să nu uităm și de securitatea pe care o are la poartă, de federal și așa mai departe, dar ea e mai ok decât să ții ziua de naștere în pușcărie alături de tot felul de nebuni, nu? Totuși se pare că 50 Cent, rapperul 50 Cent, regele New Yorkului, rapper ce a fost împușcat de 9 ori și totuși încă în viață, nu va fi invitat la petrecerea lui 6ix9ine. Și dacă vă întrebați de ce, păi în primul rând pentru că Tekashi nu are voie să invite oameni din exterior la el acasă cum vrea el și doi, pentru că mai nou Tekashi, 6ix9ine și 50 Cent nu mai sunt într-o legătură atât de bună pe cum era odată. Știți bine că 50 Cent mereu l-a ținut de partea lui pe curcubeu, i-a fost mereu alături, au și colaborat, ba chiar mai mult într-un timp îl declară fiul lui. Bine, fiul în ghilimele... fiul în ghilimele și ca regele New York. Însă toată legătura asta între cei doi s-a oprit în momentul în care 50 Cent a declarat într-un interviu că nu va mai lucra cu 6ix9ine pentru ceea ce a făcut, mai exact pentru că a fost un turnător. Desigur, 6ix9ine a văzut parte de interviu, ba mai mult chiar nu s-a abținut și a răspuns lui 50 Cent printr-un comentariu spunându-i că nu e prima oară când 50 Cent își abandonează fiul, doar lasă-mă să-mi văd de treabă. Auzi. Probabil știți deja că 50 Cent este un om pe care odată ce l-ai luat la caterincă, la trolling sau nu doar, trebuie să-ți asumi maxim. Totuși în comentariul de mai sus Totuși, în comentariul de mai sus, 6ix9ine pare sătul de toate reproșurile aduse la adresa lui în legătură cu faptul că și-a turnat propriul gang. Cred că e sătul să audă asta din toate părțile, știm deja că a făcut asta, deja a devenit irritant, dar la urma urmei astea sunt unele dintre costurile pe care trebuie să le suporți ca artist, ca vedete, ca persoană publică atunci când faci chestii de genul. 6ix9ine trebuie să-și asume pe tot parcursul vieții că va fi privit ca un turnător în ochii multor persoane. Trebuie doar să-și vadă de treabă, asta și vrea, pentru că dacă pune la suflet tot ce vede pe internet, o să-l doboare psihic. Eu personal cred că ar trebui să ignore genul ăsta de înțepături la adresa lui și să fie fericit că e în libertate și că poate să facă muzică în continuare. Există artiști ce au scăpat de pușcărie, dar și-au pierdut dreptul de a mai face muzică. În schimb, 6ix9ine poate să-și vadă în continuare de treabă. Acum sunt foarte curios dacă 50 Cent o să răspundă, dacă o să apară un beef între cei doi sau poate doar o să rămână totul așa cum este. Sunt foarte curios ce părere aveți voi despre toată nebunia asta. Nu ezitați să lăsați un comentariu. Credeți că 6ix9ine chiar merită să fie tratat ca un turnător de acum încolo sau credeți că e prea mult? Și da, până data viitoare nu ezitați să vă abonați, apăsați și pe clopoțel pentru notificări și multă dragoste.